ce nu am skin-ul? Ok. Nu știu ce eroare e, da. Nu înțeleg de ce nu mi-a luat skin. Vedem. O să sar. O să sar. Sperăm să nu se întâmple asta. Bună seara. Eu încă n-am dat de cărbune. Of. Trebuia să calm mai bine să fac loc ca să n-ar loc. Da, era mult mai bine când puteam aici pe el. M-am iubit. Da, mergem la minat în seara asta, se pare. Dar nu mai știu unde mi-e casa. Sunt așa de rău. Nu, serios, chiar mi-am pierdut casa. Vreau să mai găsesc. Să nu primim în seara asta. Bine că am văzut. Lag. Unde e? Acolo. Așa, să facem așa un turn de cop și să mergem la mine. Da, să începem să de muzică. Am gândit să găsesc ceva. Să facem un super fain. Să încerc să fac un tur în care voi locui. Știți voi turnurile alea super fain, mari. Dacă nu o să vedeți. Dar puteam din nou să fac asta să comod. Era mult mai bine. Nu știu ce viață. Da, acum dacă tot am început. Ce mă enervează muzica asta. Dacă ar putea să schimb. Poate pot, dar nu știu eu. Serios, niciun cărbune. Era fain să o să mă joc pe Peaceful până începe. Și da, m-am uitat la niște episoade de Take-It și aș vrea și eu să fac, nu știu, 4 body. Da, m-am uitat la standard Take-It, wow, super. Și-am ghicit. Nici n-am numărat. Da. În fine, dacă credeți că nu mă aude foarte bine, să știți că nu-i din vina microfonului. Poate așa vorbesc eu, mă auzeam foarte ciudat. Dar poate vă place, nu știu. Eu mă aud un pic mai, nu știu, cum să vă zic. Mă, serios. Deci, trebuie să mai arăm căutare de cărbune. Nu o să văd prea bine seara asta. Așa că... hai să facem niște urme ca Hansel și Gretel. Ce am nimerit? Da, o să fac niște videoclipuri, poate. Un videoclip, 2 pe channel. Da, videoclipurile... Da, am fost... Da, să văd cu niște prieteni de-a mei. Adică un prieten foarte bun de-a meu, Edi. Ce m-aș îndurat. Mi s-a părut că văd ceva monstru, da, destul Peaceful. Totuși. Da. Da, poate nu vă place că vorbesc prea liniștit, nu știu. Poate vă place ceva mult mai alert, ca like Marius. Cum spun să merg. Atâtea vaci, n-am găsit nicio oaie să pot să văd. Că te-am văzut. Și dacă m-au văzut, să-mi ziceți. Că nu mă lăsați ca prost. Scrieți în comentarii ca să știu ce să fac și ce să nu fac. Dacă vreți să vă uitați la videoclipurile mele, dacă nu mai vreți să vă uitați la videoclipurile. Yes! Ce aveam nevoie? Poate dau și niște aer. Da. Nu știu ce să mai vorbim. Da. Vine școala și vreau să vă întreb în comentarii să-mi ziceți cum v-ați distrat voi în vacanța asta de vară. Ce v-ați mai făcut și de astea. Și dacă așteptați să începeți școala. Și ce cadou i-ați face la tantea aia care gata o săptămână a fost. Da, știu că sunt cam multe de reținut. Totuși, alegeți nominate și răspundeți-vă. Ce pe școală. Da, dacă nu v-ați uitat la timpul ăsta, vă spun acum, eu nu o să fac episoade în timpul școlii, deci în timpul școlii o să fac doar un episod pe săptămână. Poate 2, 3, în weekend.
poate unul dintre voi, nu e bine să înveți. Nu, mie chiar îmi place să învăț. Nu știu voi, dar nu. Hai să mergem la mine. Seara asta, ce să și faci? Dă-ți de haș. Serios. Hai să te... Eram ceva mai mult, dar... Pare că Minecraft-ul nu este așa de prietenos cu mine. Ce bine că am pus toți. Atunci nu vedem nici când ne întorceam. Da, nu știu câte minute are episodul. Am uitat să mă uit. Da, pare că atunci când ne vom întoarce acasă o să-l opresc. Și nu știu, poate voi face, adică sigur îl voi face și mâine episoade. Până atunci hai să mai am niște cărbune. Chiar nu știu despre să mai vorbesc în episodul ăsta. Colegii mei, și ei se joacă Minecraft, așa că o să fac episoade cu cei mai buni prieteni ai mei, plus Marius, și nu știu, poate va vrea și el să se anunțe sau va face el videoclipul, vom face amândoi videoclipul de la da. El are o serie super faină, Minecraft, wow, am uitat. În afară, nu știu, poate vă face vocea lui, nu știu, nu se aude. A lui se aude mult mai normal în realitate. Nu știu. Deci nu este așa, are... Poate vă place. Nu, nu. Da, poate la unii chiar nu le place vocea mea, nu știu. Unde am... bun. E acum era o fază să nu mai găsesc drumul spre casă. Știi? Și mi-am pus și urme. Da, trebuie să spui urme, deci așa de debuțat ca mine. Așa. Și, da, în episodul următor, sigur vom merge înapoi în mina aia. Adică, îmi face eu o chestie. Să adun foarte mult cobblestone și să fac turnul ăla. Apropo, vreau să vă întreb ceva pe voi. Din ce aș vrea să fac turnul? Din cobblestone, stone sau cărămizi de piatră? Să fac diferit. Un metal din stone, altul din cobblestone, știți? Ce-am fac? Da, am spus că o să închei, dar nu pot să închei până nu pun niște torți în casă. Și apuc. Și lemnul da, nu pot să mă pușu. Așa că, până data viitoare, eu am fost Tudor și vă salut. De ce nu mi se vede skip off? Ciao, Les.